Ca de fiecare dată, mă introduce minunat și îți mulțumesc foarte mult, Ovidiu. Cu pasiune și cu căldură am simțit-o în voce. Anul trecut, când în Turcia au fost explozii și terorism, în vară sau la începutul verii, am hotărât să-mi fac vacanța în Turcia. Sau o parte din vacanță. Una dintre destinații a fost Antalya. Pentru că m-am gândit că dacă au fost bombe, n-or să mai fie foarte curând. Erdogan deja își făcuse, să spunem, jocul pentru o perioadă. Văd că acum iar îl face înainte de a începe sezonul estival. Și am avut și noroc pentru că nu s-a întâmplat nimic. Cu atât mai mult cu cât calculasem eu că distanța dintre Antalya și București este mai mică decât distanța dintre Istanbul și Antalya. Drept pentru care a fost o vacanță foarte, foarte, foarte reușită și foarte ieftină în comparație cu alte destinații care s-au întâmplat vara trecută. În una din zile m-am înscris într-o excursie și să fac canyoning și rafting. Nu făcusem niciodată până atunci. Eu sunt foarte aventuroasă și îmi place întotdeauna să explorez noul. De câte ori mă duc într-o destinație și în Asia am fost mai mult decât am fost în Europa, n-am ezitat să mănânc șerpi, gândaci și absolut orice mânca. Sunt foarte buni, crocanți, da, dau din piciorușe. Acum nu vă imaginați că am mâncat zilnic. Am gustat. Șarpele este iar foarte bun. Carnea de pe spate este absolut minunată. Bun, am spus să fac rafting și canyoning. M-am trezit dimineață, m-am dus la locul de întâlnire, erau oameni din multe țări, eram vreo 15, și am pornit spre locul cu pricina. Am ajuns cam în 2 ore și nu ni s-a spus foarte clar că e nevoie de un costum din acela special de scafandru. M-am dus cu o floricică, pantaloni scurți, o bluză, mi s-a spus să-mi acopere mânecile, o ie, și pantofi special din aceea de cauciuc pentru, da, pentru aricii de mare. Așa eram foarte echipat. Ne-am dus la locul cu pricina, am ajuns acolo și ne-a spus, acum intrați în apă și facem canyoningul. Canyoningul ce înseamnă? Înseamnă că este un râu învolburat care curge, sau cel puțin așa era în zona unde m-am dus, care curge cu o viteză foarte mare și trebuie să treci prin el, pur și simplu. Sunt bolovani, foarte ascuțiți. Și am zis, ok, am ajuns până aici, nu dau înapoi. Erau cam vreo 40 de grade. Apa avea cam vreo 2-3 grade. A fost un șoc termic când am intrat, am simțit fizic că mi se taie picioarele. Însă mă bucuram foarte tare de aventura asta. Am intrat, apă învolburată, la un moment dat. Sigur, eram o echipă, sau se presupunea că suntem o echipă. Fiecare încerca să aibă grijă de propria viață, pentru că te lua apa, te zgâria în bolovanii aceia. M-a luat la un moment dat curentul și am văzut unde mă va duce și am spus, ok, deci acolo trebuie să mă agăț de ceva. În fine, până la urmă am reușit, am ieșit la un moment dat din apă, sentimentul ăla că începe să scurgă iar sângele, da? Când te-a văzut din nou soarele, pentru că apa îți depășea capul. Și avem 2 ghizi. Și mergând noi, acum eram așa pe o pantă, totul se întâmpla pe un munte din ăsta, era un râu îngrădit de munți, sau de un munte, de o parte și de alta. Și mergeam acum să facem rafting. După ce am stat 2 ore în apă, mergând prin apa respectivă. Sentimentul a fost foarte frumos, nu insist asupra lui. Și la un moment dat ne spune, deci eram pe uscat, prin muntele acelea șerpuind, și la un moment dat ne spune foarte serios, uitați cum se treaba, ca să ajungem să facem și canyoning, trebuie să săriți în apă, să notați până pe partea cealaltă, foarte serios. Și ajungem și facem și canyoning. Erau și copii în grup. Copiii au început să plângă. Ei, așa ceva nu fac. Femeile, așa ceva nu facem. Erau 2 tineri, 20 și ceva de ani, frați. Diferența între ei era de 1 an sau 2. Când au auzit că așa trebuie făcut, s-au aruncat în apă în secunda 1.
nu mai ieșeau la suprafață, au ieșit la un moment dat și atunci am calculat. Deci trebuie să mă arunc în apă. Erau cam 15 metri înălțime. Apa v-am spus cum era. Și atunci am spus, mă arunc. Ce mi se poate întâmpla? Care e cel mai rău lucru? Deci eram perfect deschisă să mă arunc, habar n-aveam ce o să se întâmple. Până la un moment dat, când a văzut că deja grupul se revolta de aceasta, așa, și a spus, am glumit. Însă răul, în ghilimele, să spunem, sau binele, în ghilimele, a fost făcut, pentru că eu chiar hotărâsem, pentru că atunci m-am gândit, dar dacă asta este singura soluție, nu mă mai pot întoarce înapoi, ce fac? Ce fac? Mă arunc în apă. Deci setarea mentală era făcută deja. Toată povestea asta însă m-a pus pe gânduri. De unde atâta curaj ai tu? Eu am fost curajoasă de regulă, dar atâta curaj? Și atunci m-am gândit că toată atitudinea aceasta și toată setarea sa mentală și toată această deschidere de a înfrunta neprevăzutul vine de fapt de când sunt antreprenor. Și acum m-am întrebat atunci ce să fie de fapt această incertitudine. Pentru că de fapt în incertitudine trăim. Un loc de muncă astăzi mai este sigur? Nu, nici măcar la stat. Că se schimbă guvernarea și aduc proprii oameni. În mediul privat, iar este sigur? Nu, nici atunci nu este sigur. Avem o predicție economice? Nu, nu avem. Predicții financiare? Nu. Cu un cadru legislativ? Nu. Nimic nu este sigur. Așadar, trăim într-o nesiguranță care trebuie învățată. Și este minunat dacă putem să facem lucrul acesta. Iată, habar n-ai și nu poți și nu știi, habar n-ai și nu știi ce o să se întâmple în continuare. Ok, putem învăța incertitudinea până la urmă și m-am întrebat, oare ce este? E o limbă străină, incertitudinea? Este o ecuație? Poate este o filosofie? Sau poate este o știință? Sau, în fond, cum ar trebui să fie predată? Și atunci am considerat și de atunci cu atât mai mult, cred că este important cu toții să ne pregătim pentru incertitudine. Trebuie să fim însă atenți la foarte multe lucruri, le selectez pe cele mai importante. Să ne adaptăm tot timpul la schimbare. Trăim, știm cu toții și se vorbește atât de mult în era digitală, în care totul se transformă. Maniera de învățare este cu totul alta. Nimic nu mai este cum era ieri. În momentul în care un student, să spunem, termină medicina, de exemplu, evoluțiile în acest domeniu, să dau doar un exemplu, sunt atât de mari încât informațiile pe care el le-a învățat în facultate, în momentul în care începe să practice, sunt deja caduce. Trebuie să învățăm tot timpul, să ne adaptăm la schimbare. Flexibilitatea este extrem de importantă. Apoi, să fim parteneri în competiție. Este mult mai savuros și este mult mai bine dacă ne alegem partenerii potriviți și să clădim, pentru că lucrurile pot ieși mult mai bune dacă ne punem la bătaie experiențele. Cu atât mai mult cu cât dacă nu suntem antreprenori și lucrăm într-o organizație, a colabora și a fi parteneri este un lucru minunat. Să redefinim învățarea, s-a vorbit despre învățare și se va vorbi despre învățare. Însă, cu toată tehnologia aceasta, dacă nu și practicăm, atunci ea nu are valoare. Fiul meu este în clasa a treia. Au avut la limba și literatura română o pagină, o lecție despre cum se trimite un e-mail. Și le-a spus cum se trimite un e-mail. Credeți că a trimis în clasă vreun e-mail? Nu, le-a spus la modul teoretic. Ce vreau să spun este că degeaba predai sau vorbești cu oamenii sau le spui despre ce se mai întâmplă sau despre noua tehnologie dacă nu îi și echipezi și nu practică toate lucrurile acestea. Ar mai fi învățarea de noi abilități. Este extrem de important pentru că dacă nu facem lucrurile acestea, nu stagnăm, involuăm pentru că sunt alții care le fac. Și desigur, cel mai greu lucru și cel mai important este să măsurăm învățarea, să o punem într-un context și să vedem dacă dă roade. Vorbim despre abilitățile necesare erei digitale. Acestea sunt câteva pe care vreau să le precizez. Să învățăm independent. Francezii au o vorbă, învățăm singur, dar niciodată fără ceilalți. Să învățăm independent și să
știm unde să ne căutăm informațiile de care avem nevoie. Să muncim în echipă și să dăm dovadă de flexibilitate. Etica și responsabilitatea sunt extrem de importante. Cineva, dacă te place, bea o cafea cu tine. Dar doar dacă are încredere în tine, va construi un parteneriat sau va semna un contract. Gândirea critică iar este extrem de importantă. Să ne punem întrebări, să ne găsim soluții, să ne adresăm iar întrebări. Competențele digitale, nici nu mai vorbesc, managementul cunoștințelor și ceea ce mi-e extrem de drag, dezvoltarea în permanență a abilităților de comunicare. Consider că este nedrept că abilitățile de comunicare sunt trecute așa la soft skills. Eu cred că ar trebui trecute la hard skills. Vă dau două exemple. Mai americanii sunt în continuare cei mai bogați dintre pământeni. Și atunci am citit un studiu al Harvard Business Review, este cel mai nou studiu, și PIB-ul pe cap de locuitor în 2015 în SUA era de $56,000, prin comparație în Germania $47,000, în Franța și în UK $41,000 și în Italia $36,000. Vă spuneam, aceasta este sursa. De ce? Au o cultură antreprenorială, au dorința de a porni afaceri, de a le dezvolta și de a-și asuma riscuri. Dar, în primul rând, au o cultură a încurajării eșecului, dacă putem să spunem așa. Nu e judecat, ești dimpotrivă apreciat pentru că ai încercat și e susținut să o iei de la capăt. Acesta este pe primul loc motivul, primul motiv pentru care ei sunt cei mai bogați dintre pământeni. Iar al doilea, au cel mai dezvoltat sistem financiar care sprijină antreprenoriatul. 7.000 de bănci mici pe lângă sistemul bancar mare care oferă credite antreprenorilor. Până la urmă, revenind la povestea pe care v-am spus-o inițial, să știți că aveam vestea de salvare pe mine și în râu și când eram dispusă să mă arunc de la 15 metri în apa învolburată. Așadar, calculasem eu ceva, nu mă aruncam chiar așa în gol. Însă, metaforic vorbind, referitor la ce v-am spus și la ce v-au spus și ceilalți colegi de panel, înarmați-vă cu toate abilitățile pentru viitor. Ele vor fi vesta de salvare a fiecăruia dintre dumneavoastră pentru a putea să se adapteze și să performeze în noul mediu. Vă mulțumesc foarte mult!